cheam Iftim Mihara, provenită din Constanța. Eu când am născut, copilul e prematur. Am stat aproape un an în Timișoara. În Timișoara. Și el s-a apucat de băut. Ne-a dat la ora 3 noaptea afară din casă. Noi am venit aici. Fără supă, fără nimic, fără nimic. Am dormit pe uși. Credeți-mi că era ușă aici, lucra cineva. Pe uși am dormit două zile, până ne-a dat lumea. O pătru, o pernă, un pac, ne-am revenit și noi. Asta e o fostă școală unde sunteți acum? Da, a fost o școală veche și azi am înțeles că vreau să facă de bătrâni sau... Azir. Și un polițai a făcut milă și el ne-a ajutat, el ne-a dat la fundația asta. Nu aveam de unde să știu. De fundață sau asta. Ne-a luat o mașină de spălat, spălat la mână. Dacă am avut nevoie de bani, de spital, că am fost mai în spital cu copiii ăștia. Cu alimente. Și cu alimente și cu... pâine, la fiecare poză scria pentru pâine, pentru lemne, pentru ne ajuta, ne-a lăsat, vrea să ne ajute continuat să ne iei casă. Și eu să-i mulțumesc la oameni care ne-a ajutat. Copiii merg toți la școală? Da, toți. Mă numesc Șaran Poistela și sunt învățătoare la școala gimnazială Ștefan Benova în Rusca Montană. În ceea ce privește situația școlară a elevelor, pot să spun că sunt eleve conștiincioase, frecventează școala în mod regulat. Întotdeauna vin cu temele făcute, se străduiesc ca să se achite de sarcinile care le revin pe linie școlară, sunt curate. Am fost în vizită la familie. Ceea ce m-a impresionat foarte mult a fost curățenia care există în casă. În schimb, consider că acea locuință este improprie pentru o familie cu copii și cu copii mici. Este vechea școală în care am învățat și eu, sălile sunt foarte mari, foarte înalte și este dificil să fie încălzite așa cum ar trebui ca să aibă căldură copiii. Asociația Umanitară Speranță pentru România s-a implicat pentru a ajuta această familie ca să îi poată fi cumpărată o locuință. La noi în localitate există locuințe, există case de vânzare și cu ajutorul oamenilor de bine și acestei asociații să sperăm că am putea să le găsim și lor o căsuță, să fie a lor. Sunt agent poștal aici la Rusca Montană și Ruschița. O cunosc pe doamna Mihela de când a venit aici. Este o mamă bună, copiii sunt curați. Știu că zilnic copiii vin la școală, sunt îngrijiți bine, dar avea nevoie și ei să aibă și ei o locuință, să fie a lor. Deci odată s-ar putea urgenta, dacă ar fi oameni de bine, să urgenteze cumpărarea, pentru că am mai avut vizitatori, au mai fost persoane care s-au interesat de căsuța. Dacă s-ar putea să ne mobilizăm mai repede și în mod eficient. Deci cine dorește să facă un gest frumos pentru această familie, să îl facă imediat. Nu să aștepte ca să vină Paștele, poate să vină Crăciunul, că numai atunci e bine ca să facem donații. Trebuie să le facem atunci când este nevoie, la momentul potrivit.